Fraților. Fraților. Da. Da. Haideți să-i arătăm lui Robert unde l-am găsit mort. Nu mai știu, bă, Luci, fii atent. Da, eu știu. Deci eu am fost cu... Bă, eu nu sunt mort. N-am murit deloc. Să viu. Bine, nu știu, ori să fie cineva veniți după mine. Poate era un alt om pe nume Robert. Așa e. Deci eu știu... fuck, nu, vină, veniți încoa. Eu știu că te-am găsit, deci te-am găsit mort. Bă, numai pe mine mă cheamă Robert. Asta și al... Și oameni Bă, pe frate, care nu mă mai știu, cheamă Robert. chestiile asta cu unii, nu. Bă, wow, crater era să cad în el. Dacă ați căzut în asta, fraților, sunteți morți. Aoleu. Nu vă mai... Au! Nu vă mai scoate. A căzut? Era. Au! Ia scas. Aha, știu locul ăsta. Dar nu e ăsta. Aici am stat eu cu Luciu, trebuie să mă știu. Nu prea. Hai, veniți după mine. What the fuck? Luți-i. Te bagi. Vata mea. Așa. Bă, ce e aici? Aici noi ne învârtim în loc, apoi ea venit după mine. Bă, până pe locul. Bă, dar de ce mi-ai Deci eu chiar nu mă las până nu ți arăt să vezi. Hai. Aha, gata, veniți după mine. Hai că spatele tău. Eu nu prea bine, nu cunosc orașul așa bine ca Luci. Stai unde era aici. Aoleu. Eu nu mai pot să mai fug. Mănâncă ceva. Păi cum să mănânc când mă urmăresc cu voi? Nu te urmăresc, Nu mă. te urmăresc, mă. Nu mai vezi. Păi știu. Au. Și în plus, așteptați-mă. Oh, M-am căcat pe de biscuit, nu mai am niciun. hai, las că vă dau eu. Eu mai am 3. Nu mai am 0. Și 9 mere. Fratele, scheletonul ăla e cel mai din oraș. De mă chito, eu poate. Bă, ce? Gata. Bă, cred că ăsta era. Ia hai să vedem. La, nu, Ce scrie aici? în bibliotecă. Nu, da, cred că Expozițion camera când am publică. fost înainte. Bă, cred că ăsta, nu știu unde era, frate. Unde am fost noi înainte? Hai să verificăm tot ăsta. Bă, cred că ăsta era. Dacă sunt niște scări. Scuze. Ia, hai pe aici pe scări. Hai că vreau să mă și eu ceva. Unde s-a unde v-ați dus? Eu urc scări. Ia. Bă, veniți încă aur. Unde sunteți? Nu te văd. Eu urc scări. Scările, bă. Ia verificați fiecare. Ia scările. Hai, Luții. Să verificăm toate astea. Eu le verific pe toate. Fă, ce am găsit aici. Ce? Safe-ul? Nu. Niște... Ăsta mai bun așa. Accesul interzis. Luăm și un topor. Wow, casă. Da, a mai fost cineva aici. Eu mi-am dat casca aia jos și mi-am pus-o... Asta bine. Chiar m-am mai fost aici. Am mai fost. Noi am mai fost, frate, dar nu e asta clădirea care vreau să o arăt. Hai să coborâm jos. Hai să căutăm și Nu, pe bă, aici. Luci, nu mai știi că Hai să căutăm și pe erau aici. zombie. Bă, era clădirea aia care am fost noi înainte. În care am venit noi. Nu cred, bă, era alta. Liber. Dar acum unde sunteți? Coborâm scările. Unde am ajuns? Bă, frate, bă, asta cu floare. Bă, cine dă mie? N-a dat eu. Nu. Bă, deci eu știu că eram loc și Robert, tu erai mort. Bă, tu n-auzi că eu nu sunt mort? Să nu cobor scrii capcană. Capcană, nu deschideți ușa capcană. Nici o capcană sunt niște scări. Să nu cobori. Păi, Stai, da, dacă cobori, nu mai ieși. unde sunteți, bă? Nu am ieșit din clădire. Hai, stai așa, hai... Bă, unde era, frate? Unde era? Deci, la spitalul ăsta. Căzi jos. Ajutor! Ajutor! Un cracker? Oh, fuck, nu?
A, am căzut și eu. E om prost. Eu n-am căzut. Să nu cazi, vezi, tu apără-mă. În celălalt crater un zombie. Da, tot nu e acolo. Ți Robert, cum se zice, da? Nu. Gata? Deci, bă, Ca să zic, Damian, oprește să spun ceva. fraților, Uitați Ce să câți facem? mobi. Bă, eu mă duc. Și vă să plecați și mă sacrific. nu, frate, vină cu a. Lasă-mă. Plecați, hai, repede. Ah! Hai, Luci. Gata, ești Plecați, sigur? plecați. Ah! Ah! Vină după mine. Așa, Ah! de fiecare cum mă apucă. Bă, Robert, ești sigur? Da, plecați. Ah! A murit. Bă, Luci, a murit Robert, bă. Bă, Fac, hai repede la casă. Sau, nu. Bă, vină după mine. Vine după mine, da? nu, nu. Fac. Camera a făcut. Când acum? Bă, Luci. What the fuck, ce e aici? Ah, mai știi ce a fost aici? Ah, da, bă, spawnul ăla de zombie. Da, bă, ăla era, hai, vină după mine. Hai să ne ducem acasă. Bă, și Robert a murit, trebuia să vină cu noi. S-a sacrificat, hai, s-a sacrificat pentru noi, dar da să fugă și el. Bă, eu nu cred că am murit. Sau bă, da. Eu cred că am dovada că am murit. L-am mușcat 5. Pitic, zombie, pitic! Alertă de zombie, pitic! Aj! A făcut pe mine, ia al dracu morți tăi. Unde ești, mă? Hai repede acasă. Nu pe acolo, nu pe acolo că e... Nu, fugi. Până pe aici. Aoleu, bă. Hai pe aici. What the fuck, unde suntem? Deci, bă, În spatele tău! ha, vine după mine. What the fuck? Vii după mine, da? Da, da. Oh, bitch! Bă, ăla e capul meu. What the fuck? Haide să... Bă, n-ating... Nu mă duc la mine. Hai, că nu și eu la tine, că asta e viața acum. Aici e la tine, Robert, ești viu, mă? Da, m-a salvat un doctor. A scris acolo, e de Robert de zombie, dar așa îl chema și pe doctor. Am leșinat și m-a salvat. What the Și acum fuck? sunt bine. Dar ești cam rănit, așa sau? Ce? Ești cam rănit? Puțin, da. Și doctorul ce a făcut? A murit? Cu cine sau s-a dus? A murit. A murit salvând de pe... Încercând să salveze? Da. Și unde e? Păi, l-am mâncat zombie și acum nu m-am armură, nu am mâncare. Oh. Ce bine. V-am zis să plecați, trebuie să plecați Bă, mai la repede. mine e urât. Bă, eu nu știu. Da, hai să mergem la Max. Unde a murit? Au, unde a murit? Aici, Robert? Cine? Aici a murit? Da. Holy shit! Uite-i capul. Nu cu Ah, oh, fuck. Wow! Bă, dar tot arată, bă, ca mine. Și da...
Eu n-am așa, bă. Holy moly. Nu știu, frate, da. Și aici a fost mult zombi? Sau aici t-a târât pe tine cu sânge? Aici m-a trăit pe mine cu sânge, dar parcă simt că mă transform în el, dar na, sunt prea puternic. Hai, dăm un marmură și de la să ne facem marmură. Frate, vine după mine. Îți dau eu casca mea că tot n-am nevoie. Hai, dăm. Sângele. Am cascat de sânge. Uite, vezi că e ceva în chestie. Ok. Dar să știi că noi o să murim de foame. În care chest? Nu ți lasă. Bă, fratele, vrei să vă pun o muzică? Nu. Vreau să-mi fac armură. Luci! De ce? Ăla e muzică, n-aș putea să vezi ce muzică să pun. Ia, duceți-vă la parte. Mai dați-mi mine. Stați așa să vezi ce muzică vă pun eu. Găjale. Deja. Stați așa, stai așa. Să o fac. A, muzica de jale. Hai că nu știu. Nu e bă deja, ia să vezi. Vrei să trec din stare la acțiune? Hai să am trecut din stare la acțiune. Hai că trebuie să o pornească. Uite de la mine. Da, ia uite de la mine. Gata, fraților. Bă, nu mai Nu da. mai bateți. Luci. Gata, atât, ajunge cu muzica, că sculăm. Asta e DVD-ul meu special. Asta la mort. Bă, cred că n-am adus prea mulți zombi. Nu, dar Nu. cred că 2-3-5.000 de zombi am ajuns la Nu. ușa mea. Nu, bă, nu. Au. Gata. Hai, fraților. Mi-am luat șarc pentru a omorât de la distanță să nu mă mai Dar e sacrific. sigur că nu n-ai nimic așa? Nu, am nevoie de mâncare. Frate, îți dau eu, îți mai dau eu mâncare mult, Hai, dar tu îmi dă-mi dai arcul, că eu sunt un bun la arc. Hai, nu mai spune, Te lasă-mă. rog. Nu ești bun așa de bun. Băi, eu sunt foarte bun. Ține-mă tu. Bă, fratele meu, mai știi când nu era invază de zombi și ne jucam printre noi așa pe acasă, dăteam cu arcul, ne băteam cu arcul. Da, eu. Hai să... Bă, Bă, cum mi-ai dat sabia asta? Am luat-o din ăla. Mi-a dat-o doctorul ăla. Hai, Ulci, vină cu a. A avut-o el și mi-a Vină, dat-o Ulci, el. cu a. Robert, du-te și adu la mine din cameră ceva ce avem în chest. Eu cu Luci... Unde e jos camera ta? Da, Nu? da. Hai, Luci, vină cu a. Băi, uite, fii atent. Camera Nu e lui aici. Răzvan. Mai jos. Bă, nu e nimic aici. Bă, dar mie sunt de un arc. Ce? Arc. Ah, ce se întâmplă cu mine? Ce? Nu până jos că mă simt amețit. Hai că vin și... Altă dată, bă, dar ce ai, mă, e sigur că te-a ajutat doctorul ăla sau Da. ce dracu ți-a făcut? Sau de injectat, să Ce văd. dracu ai? Bă, ce e aia? Oh, Ce ai da, făcut? Sunt Bă. amețit. Nu Ce-ai știu. făcut? Sunt amețit. Bă, nu trage. Plecați. Bă, Bă, fugi, Luci. O să mă mai mâine. Bă, dar ce ai? Luci, Ah, pleacă repede. Bă, Luci, vină cu a. Pleacă repede cât mai pot. Pleacă. Pleacă din bloc. fugă cât poate de... Pleacă. Pleacă repede. Unde ești, mă? Luci e în bloc. Hai, pleacă repede. Pleacă. Damian, pleacă. M-am mult. Unde e Luci? Transformat. Hai să vin după voi, nu o să vă las. The fuck? Gați! What the fuck, Damiane, unde ești?